Atunci când discutăm despre cultura cartofului, discutăm despre două probleme mari și late. Gândacul de Colorado, un dăunător care poate decima toată cultura, și mana cartofului, care face același lucru ca gândacul de Colorado, decât că nu mănâncă cultura, o usucă. Iar astăzi despre asta o să discutăm. Așa cum am prezentat și în cartea mea, există o multitudine de soluții, atât bio cât și chimice, prin care putem scăpa de ambele probleme, dar astăzi vreau să discutăm mai pe larg despre toată cultura cartofului, astfel încât să tragem unele concluzii și poate unora dintre voi vă va fi cu siguranță de folos. Și dacă ar fi să discutăm despre primele relatări despre cartofi, ar trebui să ne întoarcem în timp cu vreo 500 și ceva de ani. Adică mai exact pe la vreo 1530, atunci când spaniolii, aflându-se în zona Peru, au descoperit de fapt și de drept această legumă cartof. Mai târziu, vreo 10 ani după această perioadă, pe la 1540-1545, spaniolii au fost cei care au adus în Europa această legumă și au băgat-o în cultură la ei în țară, adică în Spania, cât și în unele țări din sudul Europei. Problema este că populația a fost oarecum reticentă la a începe și a cultiva această legumă, care astăzi este răspândită pe scară largă, iar pentru ca aceasta să intre masiv în culturile țărilor, s-au folosit tot felul de artificii, dacă aș putea spune, prin care oamenii s-au lăsat oarecum păcăliți și au început să cultive cartofă. Adică, mai exact, culturile de cartofi erau păzite, dar de fapt și de drept erau păzite doar de formă, astfel încât oamenii, crezând că acel lucru este păzit, este ceva în regulă, și au mers, au furat respectivii cartofi și au început să-i cultive. Mai târziu au văzut că nu partea care crește deasupra pământului este bună, ci partea din interior, atunci când au ars lujerii și așa mai departe, dar nu intrăm prea multe în detalii. Ei, în tot acest timp, cultura cartofului s-a dezvoltat pe tot cuprinsul Europei, dar și în multe alte țări. Iar Spania este cea care l-a adus și merită toate felicitările noastre, pentru că ziua de azi cartoful este nelipsit de pe mesele tuturor. Odată cu cartoful a venit și dăunătorul. Mai sunt teorii cum că acest dăunător, gândacul de Colorado, cel mai important dăunător al cartofului, ar fi fost adus de fapt și de drept printr-un mijloc puțin mai ciudat, și anume un baston băgat pe interiorul tijei, astfel încât cultura respectivă să nu mai prolifice atât de mult în Europa, din cauza că nu avea un dăunător natural. Și de atunci gândacul de Colorado este principalul dăunător al cartofului. De fapt și de drept eu nu cred prea mult în teoriile astea cu conspirații. În schimb, eu cred că odată cu cartofii au venit și dăunătorii acestora. Acum depinde perioada de timp în care ar fi putut să vină acest dăunător, pentru că ei stau pe suprafața părții vegetative a cartofului care se află deasupra solului în două perioade ale anului. În prima perioadă, undeva la jumătatea lunii mai, începutul lunii iunie, atunci când adulții ies din pământ de unde au hibernat, merg pe partea vegetativă aflată la suprafața solului și depun larve, femelele putând depune până pe la 3000 de ouă pe un singur ciclu, și adulții încep să consume partea vegetativă, adică partea verde a cartofului. În schimb, larvele, odată eclozate, încep și ele să consume partea vegetativă, lăsând astfel leguma fără partea în care el își face toate aceste funcții fiziologice. În partea vegetativă au loc toate procesele fiziologice prin care planta efectiv se dezvoltă și se înmulțește. Acolo are loc fotosinteza. Este ca un sistem al organismului nostru. Nu există parte vegetativă, nu se dezvoltă tuberculii respectiv, în principiu nu vom avea o recoltă. A doua parte în care întâlnim gândacul de Colorado este reprezentată de jumătatea lunii august, atunci când primele larve devin mature și din nou încep să atace și să depună ouă. Decât că atunci, din cauza căldurii foarte mari, dacă avem o căldură, și a secetei, atacurile nu mai sunt atât de periculoase și de aceea cel mai important este să avem grijă de cultura noastră, începând cu jumătatea lunii mai până pe la jumătatea lunii iunie. Cunoscând acest detaliu, înseamnă că primul lucru pe care trebuie să-l facem este ca noi să facem o arătură cât mai adâncă în toamnă. Atât și în primăvară. Odată ce adulții iernează în sol la o adâncime de până la 25 de centimetri, orice arătură foarte profundă, foarte adâncă făcută din toamnă, ar putea să expună acești adulți intrați în procesul de hibernare gerurilor puternice. Iar gândacul de Colorado nu rezistă la temperaturi sub 0 grade, ceea ce îl va distruge. Deci, putem spune că o arătură adâncă din toamnă va face ca populația de gândași care iernează în sol să fie mult mai mică, respectiv
infestarea să fie una mult mai puțină. Totodată, dacă am face și arătura de primăvară, prin înghețurile târzii s-ar putea întâmpla același lucru. Dar totodată, gândacul de Colorado are dăunători naturali, cum ar fi păsările lăsate de Dumnezeu, în special dacă nu vă vine să credeți rândunica. Odată ce aceștia au fost expuși prin arătura de primăvară, păsările vor veni, vor consuma și astfel, prin partea de arătură, noi putem să gestionăm considerabil populația de adulți care iernează în sol și aceasta este prima etapă, prima metodă pe care o puteți pune în aplicare, astfel încât dumneavoastră să vă protejați cultura cartofului. Dar chiar dacă facem această arătură, chiar dacă muncim destul de mult, populația de gândac de Colorado poate să fie la vecinul sau poate să fie mult mai departe. Acesta este înzestrat de la Dumnezeu cu aripi și prin zbor el ajunge exact unde dumneavoastră ați cultivat acești cartofi. Se așează pe legumele dumneavoastră, pe partea care este vegetală, acolo unde are loc fotosinteza, partea de deasupra solului, depun ouă și rea ciclu făcând o infestare a culturii dumneavoastră. Bineînțeles că nu este una la fel de mare ca aceea când îi aveți iernând, hibernând în solul în care dumneavoastră ați cultivat ulterior. Va fi una mai mică, dar tot va fi această infestare. În acest caz, există două posibilități. Să-l combatem bio sau chimic. Pentru cei care nu interesează bio, vă spun de acum, chimic, el se poate combate prin aplicare de insecticide sistemice. Atât larva cât și adultul vine și consumă partea vegetativă. Odată ce a consumat din partea vegetativă, el va muri. Insecticidul sistemic stă în partea vegetală până la 20 de zile, se află în țesut. Dumneavoastră stropiți azi, timp de 20 de zile, orice gândac vine și încearcă să consume din țesutul respectiv, va muri. Unul de contact nu va face decât să omoare ceea ce există pe cultura dumneavoastră, iar după aceea, a doua zi, dacă vin alții în zbor, nu mai are niciun efect și de aceea este cel mai indicat insecticidul sistemic, drept metodă de combatere chimică pentru gândacul de Colorado. Din punctul meu de vedere, este singura soluție rentabilă. Am putea spune că față de alte culturi, la cartof, având în vedere că în partea vegetativă se află toate aceste funcții, ar putea merge un insecticid sistemic, dar tot o travă se numește. Dar există și foarte multe soluții bio prin care putem face acest lucru. Și prima pe care vreau să vă prezint azi este ceaiul de pătrunjel. Invazia acestui gândac de Colorado începe undeva la jumătatea lunii mai. Iar dumneavoastră tot ceea ce trebuie să faceți este să luați 200 de grame de pătrunjel, să puneți în 5 litri de apă, să-l dați în clocotin de 5 minute, să-l lăsați la odihnă 5 ore, după care luați acea zeamă de acolo, strecurați, puneți într-un pulverizator și mergeți și pulverizați plantele preventiv odată la 6-7 zile, iar acest pătrunjel are un rol de repelent, respingând prezența acestor gândaci, iar gândacii nu se vor apropia de plantele dumneavoastră, aceasta fiind una dintre primele soluții bio pe care le puteți folosi împotriva gândacului de Colorado. O altă soluție folosită cu un real succes de către bătrânii noștri era reprezentată de un ceai din frunze de nuc. Adică, toamna târziu, când frunzele de nuc se uscau de desubtul nucilor, în special nuci bătrâni, luau și umpleau 1-2 saci, le țineau un pod acolo și când venea începutul lunii mai, aceștia mergeau și luau 2 kg de frunză de nuc pe care le fierbeau în 20 de litri de apă, le dădeau un clocotin de 5 minute și cu această soluție filtrată stropeau preventiv odată la 10 zile cultura cartofului, care de fapt și de drept avea rol tot de repelent. Se pare că totodată acest ceai de cot, dacă aș putea spune, de frunză de nuc, are un efect negativ și asupra insectei, adică el poate fi folosit și când insectele sunt prezente acolo. Eu, în special în grădina în care locuiesc lângă casă, am o cultură mai mică și fac tot felul de teste de acesta cultiv aici. Mai am încă 2 grădini în care cultiv mai mult, mai masiv. În schimb, ceea ce vă pot spune este că atunci când am testat acest decot de frunză de nuc, am mers de minune. Am încercat și cu frunza de nuc verde. Adică am luat-o și am făcut-o și ceai, dar am luat-o și am pus-o și la macerat. Aș putea spune că cea care am pus-o la macerat nu a funcționat mai deloc. În schimb, cea pe care am fiert-o, frunză verde, 1 kg la 10 litri de apă, a avut un randament destul de bun, îndepărtându-mi oarecum parte din gândacii din grădină. Dar larvele nu au avut nicio treabă. În schimb, dacă facem acest decot din frunză de nuc uscat, am observat
niște rezultate destul de bune și vă sfătuiesc să încercați chiar și această tehnică. O altă soluție care poate fi folosită drept repelent este constituită de tutun. 5 țigări normale. Le rupeți, le puneți în 5 litri de apă și le fierbeți timp de 5 minute. Lăsați la odihnă 5 ore, după care strecurați, luați și pulverizați această soluție atât preventiv pe suprafața plantelor de cartofi odată la 7 zile, cât și pe suprafața insectelor, iar această substanță le va îndepărta, le va elimina din această zonă. La fel, tutun constituind un repelent uimitor împotriva acestor gândași care își fac de cap pe la noi prin grădini. Ceiul de pelin. O altă metodă bio prin care puteți să obțineți acest gândal la distanță. 1 kg de plantă verde de pelin pusă la 10 litri de apă, fiartă 5 minute, lăsată la odihnă, strecurată soluția aplicată preventiv pe cultura cartofului odată la 7 zile, ține gândacii deoparte. Și printre multe alte soluții pe care le mai putem găsi din punct de vedere natural și bio, mai este și o soluție pe care am dezvoltat-o eu. Aș putea spune că este rețetă proprie. Încă este în perioadă de teste, de aceea am și o cultură de cartofi prezentă anul acesta în grădină. Frunză de hrean, 1 kg de frunză de hrean. Frunză verde de nuc, 500 de grame și 500 de grame de pătrunjel, pusă la 20 de litri de apă. Fiartă, lăsată 10 ore la odihnă, după care strecurată și luată această substanță și stropit preventiv odată la 10 zile cultura cartofului, începând cu partea când planta abia răsare, adică la începutul lunii mai, cel puțin în zonele de luroase. Se pare că randamentul este foarte bun și când voi fi 100% sigur că această rețetă este cea mai bună dintre toate pe care v-am prezentat-o, voi face și materialul exact despre ea. Nebune, anuare, mere destule, buburuze, insecte în pom, ceea ce înseamnă că lucrăm numai bio, dar noi astăzi discutăm despre cartofi și despre gândacii de Colorado. Și coroborat cu toate aceste soluții bio pe care vi le-am spus eu, este neapărat nevoie ca dumneavoastră să mergeți să-i culegeți odată la 2-3 zile, să mergeți în cultura de cartofi și să vedeți unde sunt prezenți acești gândați, să-i culegeți și să faceți ce vreți de cuvință cu ei. Chiar să culegeți și larvele, care sunt de culoare roșie, la fel, dar totodată să vă uitați și pe subțioara frunzei, pe partea care este spre sol și să vedeți grupuri de ouă galbene sau portocalii, acelea sunt reprezentate de ouăle gândacului de Colorado, de asemenea să le îndepărtați din acea zonă, dar să nu le lăsați pe sol, că tot vor ecloza, și să le duceți unde vreți dumneavoastră de acolo. Toate aceste soluții vă pot conferi un real ajutor atunci când discutăm despre cultura cartofului, despre dăunătorul acestuia, gândacul de Colorado. Adică dacă vom începe cu o arătură adâncă de toamnă și vom continua cu o arătură adâncă de primăvară și după aceea, la jumătatea lunii mai, vom aplica toate aceste soluții bio pe care v-am spus eu sau o parte dintre ele în care spun cu mâna pe inimă că funcționează cel mai bine pătrunjelul și frunza de nuc momentan, în afară de rețeta mea pentru care încă testez și încă sunt în cercetare, dumneavoastră puteți avea o cultură curată de cartofi, mai ales odată coroborat cu aceste substanțe, culegând larvele, adulții și așa mai departe ai cartofului, puteți avea o cultură matură, o cultură frumoasă, fructificată, o parte de fructificare foarte bună. Pentru cei care nu vreți să vă chinuiți cu substanțele acestea bio, aveți soluția pe care v-am spus-o, insecticid sistemic. Mergeți atunci când începe să simțiți prezența gândacilor, stropiți cultura cu un insecticid sistemic, 20 de zile, mai treceți pe acolo, nicio problemă. După 20 de zile veniți și mai dați un insecticid sistemic, toată vara nu aveți probleme cu cartofii, nu aveți probleme cu gândaci. Foarte simplu. Problema e că o travă intră în sol, se întâmplă ce se întâmplă, nu intrăm în detalii. Acum, dacă am discutat despre partea de boală a culturii cartofului, am putea spune că această cultură este cel mai afectată de către mană. De fapt, de drept, aceeași boală care afectează și tomatele și vinetele, plantele leguminoase în general sunt cele mai afectate de mană. Aici, din punct de vedere chimic, puteți veni cu un fungicid. Un fungicid pe bază de cupru dă foarte bine randament, ori că folosiți unul sistem, că folosiți unul de contact, faceți rapel, nicio problemă, mergeți la fitofarmacie, vreau fungicid pentru mană, pentru cultura cartofului, pentru că este cea care atacă cel mai mult. Este foarte simplu, vă spune acolo cum să stropiți. Din punct de vedere bio, pentru a proteja cartoful împotriva manei, cea mai bună soluție, din punctul meu de vedere, este, ca și în cazul tomatelor, soluția de lapte. 1 litru de lapte dulce
la 10 litri de apă, stropit odată la 7 zile preventiv cultura cartofului sau după fiecare ploaie foarte puternică, foarte rece sau grindină, ori de câte ori este nevoie și aceste precipitații pică, cad din atmosferă, sau de fiecare dată când noi mergem și lucrăm, săpăm cartoful, adunăm gândacii, facem ceva lucrări în grădină, de asemenea venim și udăm. Și astfel dumneavoastră aveți posibilitatea să aveți o cultură curată în ceea ce privește cultura cartofului. Din punctul meu de vedere, nu este foarte greu de combătut acest dăunător și putem încerca. Cel puțin lângă casa noastră, în grădina noastră, putem avea o cultură cât mai sănătos posibilă. Majoritatea cultivă cartoful în rânduri, ceea ce este cel mai bine, dar în unele zone rurale se mai practică cultivarea cartofului în cuiburi. Vă sfătuiesc să mergeți tot pe rânduri pentru că este cea mai prolifică cultură și randamentul de producție este ridicat cu până la 40% față de cuib atunci când îl plantați pe rând. Totodată atunci când puneți cartofi, nu puneți cartofi de sămânță, puneți cartofi cât mai mari pentru că producția la fel va avea un randament ridicat cu cel puțin 30% față de o cultură normală. Iar până data viitoare, în speranța că vor fi de folos toate aceste informații, de fapt de drept sunt sigur că vor fi de folos, eu vă doresc toate cele bune și să dea Dumnezeu să aveți o cultură nu numai de cartofi, ci de toate culturile care vreți, cât se poate de bogată. V-am pupat!